Salut! Sper că aveți un weekend minunat. Eu mi-am început ziua de sâmbătă foarte dimineață, undeva la ora 4:30, pentru că am vrut să merg aici unde scrie pe cutie Apple One Infinite Loop Cupertino, California. Am vrut și eu să experimentez ce înseamnă să cumperi un iPhone la lansare. Deși a trecut o singură zi, practic atmosfera ar fi trebuit să fie aceeași. Să vedem cum a ieșit. Neața, mă aflu la sediul Apple din Cupertino. A fost o deosebită plăcere să conduc până aici. Ora 5 dimineața, fără trafic, imediat cum ajungeai la semafor, acestea își dădeau seama că ești acolo și se făcea verde. Ce să spun, absolut impecabil, așa ar trebui să se circule peste tot. Nu s-au făcut ieri vânzări ale telefonului dacă nu aveai o precomandă cu ridicare din magazin pentru ziua de ieri, adică 3 noiembrie, azi este 4. Dar mi-au spus că începând cu ora 6 dimineața vor da bonuri de ordine, pentru ca mai târziu, când magazinul se va deschide la ora 10, să poți să vii să-ți iei telefonul în baza acelor bonuri. Am venit să văd aici coada, să văd mare nebunie. Nu-i nimeni, eu sunt singurul nebun care a venit aici, nu știu, mă duc să vorbesc aici cu un nene care este în magazin. Am stat așa mai departe, mă gândeam să nu cheme paza. Sunt mai în spatele meu niște băieți care fac niște manevre cu o macara destul de mare, nu știu exact ce vor să mute, poate un container cu iPhone-uri, și alți băieți mai în spate. Nu știu, mă duc să văd despre ce este vorba. Ok, băiatul care era aici nu știa exact despre ce este vorba, dar a zis că este un manager în spate la ora 5:05 dimineața și că se duce să-mi dea mai multe informații. Gata! Se pare că am rezolvat. Nu mai trebuie să mai stai la coadă, intri frumos, îți rezervi terminalul și dacă este aici, e al tău, vii să-l ridici mai târziu. Dacă nu, nu. Ne-a ajutat managerul despre care vorbeam, într-adevăr, era la muncă. Coada nu a avut mai mult de 5 persoane niciodată, au venit și au plecat pe rând și au făcut cu toții rezervările și au plecat mai departe. Vii la ora stabilită, nu mai ai nevoie să stai la nicio coadă. Oamenii de aici s-au ocupat de acea încărcătură pe care o aveau de livrat, probabil niște panouri solare, din câte am înțeles, nu avea legătură cu telefoanele, nu există așa ceva, un container cu telefoane era cam mult, disponibilitatea este destul de limitată pentru noul iPhone. Da. În principiu plecăm acasă, sper ca drumul să fie la fel de liber ca atunci când am venit de dimineață și venim mai târziu să-l ridicăm. Ne vedem mai încolo. Gata, am luat iPhone-urile, cred că o să mă apuc să construiesc o casă cu cărămizile astea. Este ceva lume la walk-ins, aici sunt rezervările, totul merge bine, am ajuns acum 5 minute și deja mi-au dat telefoanele, foarte mare aglomerație, toată lumea vrea să pună mâna pe noile telefoane să le butoneze. Mă duc înspre casă, din păcate a început ploaia, dar nu este absolut nicio problemă, este o ploaie lejeră de toamnă. Ne vedem acasă!